Astăzi ia să vă prezint pe noul brawler al meu, Nipple, și contul meu celălalt, care a mai testat ceva pe el. Și o să fac un meci cu Nipple. Vrei să vorbești și tu în timp? Ok, în echipa mea Mandy. Yuhu! Nice, baby! What? Ia. 3, 2, 1. Dar cum este? Opa. Nu m-a lăsat Bull să fac închisoarea pentru el. Că n-a fost cu minte Bull. Sunt gata să pregătesc. Ia! Nu. Și... Bum! I-am trimis la închisoare și i-a dat scăpat. Și Mandy a așteptat. E, gerimă bună am făcut. Câte superuri, Mandy, infinit! Doamne! M-a prins Daryl la colț. Ah! Ok. Ultima închisoare. Pe Mandy dau. Mi-a rămas iubit. Și în echipa mea, eu și cu Mandy. Yes! Pa!